Haideți să vă arăt cum acționează Oven la aceste 5 tigăi care arată cam așa, deoarece au fost utilizate destul de mult. Pentru început, după cum ziceam și în alte clipuri, încingem foarte bine tigaia, apoi pulverizăm pe toată suprafața și lăsăm să acționeze câteva minute. La fel procedăm cu fiecare dintre ele. Acest clip a fost filmat de către o clientă care și-a curățat toate tigăile și este foarte fericită, deci cam așa arată și rezultatul final.